înapoi. Ok, sunt e bine, adică Murder ești. Ești murder, da. mărit. Bine. Bă, deci eu stăteam așa și am văzut dintr-o dată că mi-a picat mardăr și trebuie să... Bine, mă! Și că ăsta vrea să mă omoare. Se sperie mardărul de... Nu! Bine, mă. Nu! De ce eu? Da, Da.